zici că eu știu mii de Lego Man. Bun. Hai că nu mai îmi pun docurile ca să ne auzim. Hai bă, iau înainte. Gata? Let's go. O luăm pe aici, nu știi drumul. Serios? Salutare să O salutare băieți, bine ați revenit pe 115 BitB. Ce facem azi? Plecăm la plimbare cu motocicletele. Pe timp de seară, pe timp de noapte. Gata? Stai că am uitat să plecăm de la semafor. Da, e cam rece afară, dar nu contează, este uscat, bate un pic vânt, un pic de vânt, dar e ok. E bine că nu a plouat și ne putem da în voie. Și profităm la maxim de această vreme, că nu se știe dacă mai prindem așa vreme frumoasă. Merge? Prin ce le conectați? Prin aplicația aia, nu? Nu, dar nu l-am conectat. Vă prezint vremea. Hai să mergem. Au conectat băieții telefonia. Gata? Bun, să continuăm. Ne plimbăm. Avem probleme la comunicare și am oprit câteva secunde să ne conectăm. Cardo, Sena. Cred că băieții au Sena, eu am Cardo. Da, și merg destul de bine toate. Ca să ne auzim. Știi unde e, nu? Care? Nu mi-a ieșit.
Primul a fost varză, al doilea. Hai, mă! Fără semn, ca să... Ce-am făcut, mă? Ce-am făcut, m-a dat cu mică, pasă, da? Da. Ce-ți făcut? Dă-mă pasă pe tută. Da, vezi, cam asta a fost videoclipul. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like și un subscribe pentru a vedea mai multe videoclipuri. Exersați cât puteți de mult.